mergi, bine. Păi mai începe să filmeze și pe alta. Bine! Da! Ce e asta, mă, varză murat, mă? Dar cine e, ce Andrei? Dă-i și mie. Dar cine e, stai? Unde e? Uite la aha. Nu ce treabă are cu noi. E bine acum dacă ești la plătă aici, dacă... La ce sunt astea, Andrei? Asta e român. Ăsta e ce l-a cu Marcelina. Marcelina? Îmi spune la acolo. Ăsta cine e? Azi la el, mă, că intră în păpușoi. Ia uite, mă, și capul. Ce a pus, mă, pe sus? Scăni? Uite, ce roșie. Auzi, muncitorul, ia. Aici la vaci. Marcelina, cu Anelina. Hai, unde duci? Ah, prește, da, sau prește. Prește așa la vale, nu știu. Auzi ce piscină frumoasă aici. Ce baie? Hă? Baie? Ia din capa asta? Mare Michele, ce fac Micheluță? Dar de ce plasa asta așa pe ea? Mamă, dar ce frumos e. Mama, asta e frumos să rezistezi. Da, uite. Dar stropite, mă. Mamă, frate, dar ce frumos sunt. Da, uite, mă. Ia să mănânc Alina. Dă-mi. Uitați-vă, doamnelor și domnilor, suntem în orașul Sicilia, În Canaan. în Canaan. Doamne, slavă ție, Doamne! Mai bune sau uite la ele. Dacă vă filmez. Ia stai aici. Ăla nu-i bun, lasă. Hai mai căutăm. Ăștia struguri bălani, iau ce buni sunt ăștia. Ha? Dar zici că sunt copaci, mă. Stai, mă, nu, mai las, stai puțin, bă. Ah. Hai să-mi via lui tata. Uitați-vă, român care fură. Ai înțeles? Gata, hai să luăm de aia. Hai că te. Ia uite-mă și caprii, bă!
Mamă, dar bune sunt, bă. Bune sunt. Asta se filmește pe niște voșou. Frate Andrei, cum îi spune la această zonă? Care? Aceasta care suntem aici? Yes. Vaduni Seco. Cum? No tengo. Vaduni Seco. Padono Senco? Da. Și cum se numește? De ce a pus plasa pe această vie, domnule Andrei? E că mă sună telefonul. Bine, no tengo. La rivederci. Băi, dar ce struguri mari. Ha? De ce te văd ăștia din România? Așa ce sunt măslini, nu? Ia-te, bă, ce s-a făcut, bă? Măslini negri. Măsline. Uitați, măsline. Asta iau și eu cu mine, vă dau în mașină. Cu acestea se udă. Lasă-mă să costa jos, mă! Lasă-mă la da jos, mă! Mă, n-auzi, mă, ce cauți acolo? Lasă paniera jos, mă! Amir, tu bă! Cum termini așa pleci? Hai! Aceasta a fost înregistrarea pentru voi. Vă doresc audiție plăcută. Audiție plăcută de la Cătălin și de la... Hai, lasă. Așa mea Fiat Brava. La revederci!